Doamna Cătăuță, ce ar însemna, de fapt, această economisire, da? Cred că la partea de economisire poate să ne explice domnul Stroie mai bine, pentru că a fost declarația primului ministru. Dar eu ce vreau să vă spun este că domnul Ciolacu a reușit să pună lucrurile destul de clar. Statul poate să acopere o parte din această cheltuială. Peste această cheltuială, cumva, fiecare cetățean are dreptul și responsabilitatea de a lua o decizie. Asta pentru consumatorii casnici. Dar haideți să nu uităm că există consumatorii industriali. Să nu uităm că industria are nevoie de energie electrică în special și acolo nu cred că se mai pune problema de faptul că va fi o iarnă mai grea sau mai puțin grea, pentru că este un consum de energie pentru producerea unor bunuri și acolo e un consum foarte mare. Iar o a treia dimensiune, cred, este această discuție la nivel european despre. Cred că acum începe cu adevărat discuția despre ce înseamnă o piață unică a energiei. Pentru că până acum, citeam și un articol în Financial Times, fiecare stat a încercat să aibă o politică națională proprie. Acum, din ce văd, la nivel de Uniune Europeană, se încearcă o uniformizare cât mai mare a acestei politici europene în domeniul energiei. Însă, trebuie să avem o foarte mare grijă, pentru că România este un stat care produce. Și atunci, punctul nostru de vedere, trebuie să ne asigurăm că este auzit în forurile statutare europene, pentru că noi nu putem să ne comparăm cu alte țări care mai mult importă sau care nu produc deloc. Și atunci această conversație, dincolo de conversația absolut corectă despre cum reușim să trecem peste această iarnă, cred că trebuie să ne asigurăm că la nivel european vocea României ca stat producător, repet, este auzită și este susținută și de alți parteneri, pentru că din ce mă uit, nu știu cât reușim să avem și alți aliați în această conversație europeană.